Clienta pe care am prins-o cu minciună. Mi-a venit pentru prima dată la procedură și am făcut extensia cu poligel. Din motivul că poligelul era nou, am rugat-o ca în caz de ceva să îmi zică, pentru că lucrez pentru prima dată cu el. Dar vreau să menționez că era de la o firmă cunoscută și profesionistă. Clienta mi-a cerut unghii lungi și un french, în jur de mărimea 3 sau 4, nu mai țin minte exact. Aceasta era elevă la colegiu. Totul a fost ok, i-am făcut unghiile, mi-a dat bănuții și a plecat acasă. Însă peste o săptămână îmi scrie că și-a rupt o unghie, spunându-mi dacă pot să-i fac corecția pentru că ea nu este vinovată și nu a lovit unghia respectivă. Din cuvintele ei, unghia singură a crăpat și a căzut. Eu am crezut că este din cauza materialului și am chemat-o la corecție. Când a venit la corecție, mi-a venit cu încă o fată, spunând că este verișoara ei. Aceasta la fel nu avea o unghie, însă manicura ei era făcută la alt meșter. I-am făcut corecția clientei mele la acea unghie și verișoara ei m-a rugat dacă pot să o construiesc și pe a ei. Eu nu am putut să refuz pentru că mi-a fost rușine și i-am făcut-o gratuit. Iar la următoarea procedură am aflat că acea fată m-a mințit. Postez mâine partea a doua.